Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Am promis că vin cu o tăiere în verde în primă fază, adică imediat în primăvară, la sfârșitul aprilie, la un pom după 2 ani de vegetație. Mă repet pentru cei care n-au văzut celelalte tutoriale, tăierea în verde este o operațiune care se face din primăvară, deci din aprilie, și până în toamnă, când pomul îi pică frunzele. Se fac multe intervenții, dar toate fac parte din aceeași teorie de tăierea în verde. Dar prima tăiere în verde, prima intervenție, prima lucrare care se face este eliminarea unor lăstari în primă fază și alegerea unor lăstari pe care nouă ne trebuie. Adică îi favorizăm pe ei. Pentru cei care n-au văzut tutorialele anterioare, în care am prezentat cum se procedează la un pom plantat și prima intervenție a lui când pornește în vegetație, la alt tutorial care l-am făcut și pe acesta înainte, la acest tutorial care se referea cum se face prima intervenție în primăvară după un an de vegetație, și iată că am ajuns acum, pentru cei care au urmărit este mult mai simplu, la un prun care se află după 2 ani de vegetație completă, așa cum am mai spus și în alte tutorialuri. Vegetația completă înseamnă din primăvară până în toamnă când pică frunza. Ăsta e 2 ani de vegetație completă. Și uitați aici, l-am plantat, noi când l-am plantat, și l-am scurtat la 60 de centimetri, de aici, din tăietura asta, vedeți? Și a pornit niște lăstare, ăsta și ăsta. I-am ales eu așa. Au crescut, unii mai tare, alții mai slab, și i-am scurtat, uitați, ăsta de aici după un an de vegetație, ăsta de aici, un mai slab, vedeți? Următorul din zona asta de aici și următorul de aici. Acum, ce vedem de aici în sus este exact ce a crescut anul trecut, al 2-lea an de vegetație. Bun, și spuneam mai așa, prima intervenție în verde este în faza asta, vedeți? Mungurii vegetativi pornesc în alungire și dă naștere la lăstari. Ăsta e lăstarul în primă fază, vedeți dumneavoastră, câteva frunzulițe. El se va alungi, ăsta acum se formează până la 1 metru, 1,5 metri. Depinde de puterea pomului și de categoria solului, inclusiv condițiile pedoclimatice, adică și de apă și îngrășământ. Ramurile de schelet se formează în fiecare an prin 3 repetate, 40-50 de centimetri. Așa m-am făcut noi aici. Am lăsat aici 40. Acum, din lăstarul care a crescut anul trecut, l-am scrutat ea la 40 și așa voi face în continuare. Fac asta pentru ca pomul să devină mult mai rigid, dur, să reziste la vânt, la sarcină cu rod pe el, fără să avem dezbinări sau răsturnări, inclusiv basculări chiar de la bază, de la sol. De asta facem construcția. Bun, dar am prezentat noi tutorial în care ce făceam? Scurtam lăstarul după ce treceam de faza verde, adică în toamnă. Așa cum am făcut și aici, de fapt. Dar, ca să nu eliminăm lăstarii concurenți ai lăstarului de prelungire în toamnă, prin tăieri, o facem în faza asta. Asta este un lucru foarte, foarte important. De exemplu, aici, vedeți dumneavoastră, avem așa, 4 ramuri de schelet, 2, 4, putea să fie și 3 și 5, nu are importanță, în cazul nostru este 4. Ne alegem lăstarul de prelungire, vedeți dumneavoastră, către exterior. În partea opusă aici, la fel, ne alegem către exterior. Și tot așa facem și cu celelalte 2 ramuri de schelet. După ce ne-am ales lăstarul de prelungire, venim și eliminăm lăstarii concurenți. Adică care sunt acele lăstari concurenți? Cei de imediat în partea inferioară, acelui ales. Ăsta și cu ăsta. În partea asta la fel. Dar mare atenție să vedem aici care e lăstarul care se ducă mai departe. Ăsta sau ăsta. Vedeți că niciunul nu pleacă exact pe linia asta cum ne-am dorit noi. Unul pleacă în stânga, unul pleacă în dreapta. Și aici ce facem noi? Ținem cont de poziția față de celelalte ramuri de schelet. Și atunci îl vom alege pe acesta. Are o pornire ușoară către zona asta, dar e mult mai favorabil decât cel care se apropie de această ramură. Și îl păstrăm pe acesta, eliminăm concurentul 1, concurentul 2 și pe ceilalți îi păstrăm. Dacă sunt mai mulți lăstari pe această ramură anuală, mai eliminăm dintre ei pe cei care pornesc către interior, pentru că clar îi vom elimina în vară cu foarfeca sau în toamnă cu foarfeca și este mult mai dificil de executat. Și pentru că am ajuns aici, haideți să facem și pe ăsta. Deci avem așa, pornire către exterior
eliminăm concurentul 1, concurentul 2 și eventual unul care pornește spre mijloc aici. Ramura aceasta, vedeți dumneavoastră, este o ramură, o microblastă, cum am spus noi, care este predispusă să intre pe rod. Deja, vedeți aici, avem o floare care nu va produce anul acesta, pentru că a fost îngheț, dar a avut tendința de a produce rod și o lăsăm. Și dacă sunt mai multe lăsăm. Venim în partea opusă acum ca să facem același lucru, de fapt, nu facem altceva. Alegem lăstarul către exterior, care este chiar foarte bine plasat, vedeți, ăsta de aici. Scoatem imediat concurenții și eventual dacă mai scoatem pe aici unul pe interior, bine, dacă nu are, nu ne deranjează, nu scoatem niciunul. Mergem în partea opusă, facem același lucru. Deja avem aici lăstarul care pleacă către exterior, scoatem doar interiorul de aici. Și cam atât. Vedeți dumneavoastră, dacă nu fac această intervenție acum, o să o facem când? O facem în uscat, atunci când ne alegem noi ramura de prelungire și eliminăm ramurile concurente. Ce presupune asta? Presupune să tăiem la inel cu foarfecul, presupune să avem surpriză să pornească în primăvară din zona inelară noi lăstari din mugurii de rezervă. Asta înseamnă să facem și o intervenție în vară, să rupem lăstare noi apăruți în stare ierbacee și ne complicăm lucrurile. Deci această operațiune care vă spun eu aici este foarte, foarte utilă, foarte importantă de făcut pentru cei care au văzut acest tutorial. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă, pentru că este un canal gratuit de informații horticole. La revedere și succes pe toată linia!